Spre cabana Piatra Mare. Suntem la izvor. Am impresia că a început să ningă. Tu știi? Deci nu e urmă. Noi facem urme. Nu? Mergi și faci urme. Băi, calumnic. Fantastică pădurea. N-am văzut așa ceva. Numai să nu iasă Moș Martin de aici, de pe undeva. Mai jos erau urme. Fantastic. Gică! Ok. A început să ningă. Încet.